Mai mulți tineri din Mediaș sunt căutați de câteva luni de polițiști. Indivizii au reușit să fure din mai multe bancomate cu ajutorul unei metode, pe cât de simplă, pe atât de eficace. Jafurile au fost surprinse însă de camerele de supraveghere. Autorul a venit la bancomat, lipește ceva în dreptul fantei de liberare a numerarului. Se uită în stânga-dreapta să nu fie văzut de alte persoane, după care părăsește postul. Așa începe fiecare tâlhărie, apoi tânărul pleacă. Complicii lui așteaptă însă în apropiere. Fără măcar să bănuiască ceva, o femeie se apropie de bancomat. Tastează codul PIN, după care bancomatul nu le eliberează numerarul. Așteaptă câteva minute, văd că nu primesc banii, după care clienții pleacă. Aici intervin ceilalți doi indivizi. Au tot timpul o geantă la ei destul de mare în care ascund banii. Niciunul dintre ei nu-și acoperă vreodată fața. Dezlipesc ce este în dreptul fantei de eliberare a numerarului, iau banii care erau blocați acolo, lipesc dispozitivul înapoi. Și așa mai departe. Procedura este aceeași de fiecare dată, iar oamenii păgubiți pleacă de obicei din fața bancomatului crezând că este defect. Mai mulți clienți s-au plâns că la efectuarea de retrageri numerar la bancomatele respective nu le-au fost eliberate sumele de bani, deși pe ecranul bancomatului mesajul le spunea că trebuie să ridice suma respectivă. Până acum însă niciunul dintre tineri nu a fost reținut. Poliția îi roagă pe cei care recunosc pe vreunul dintre bărbații din imagini să sune la 112.